Bravo! Zici că i-am dat ceva de mâncare. Șezi. Bravo! Culcat. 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 Stai culcat. Bravo! Culcat. Culcat. Cuțu. Șezi. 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 Culcat. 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 Culcat, adică așa. Culcat. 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 Lasă. Da. În fine, șezi merge, uite. Șezi. Șezi. Stai, uite. Șezi. Șezi. Oh, ce drăguț. Uite, vezi ce drăguț. Uite, linge camera. Uite, vezi. Uite, vezi. Ia-ți-o cum ai ieșit. Stai că n-am... Șezi. Cuțu. Uite-te. Șezi. Deci. Șezi. Bravo! L-ai filmat? În picioare. În picioare. În picioare. Așa. Deci stai în picioare. Hai în picioare. Mergi. Bravo. Mergi. Cuțu. Culcat. Culcat. Șezi? Culcat. Da. Seama. Culcat. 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 Am spus, mă, nu linge, mă. Oh! Cuțu. Culcat. Culcat. Da, merge cu șezi. Da, știu. Cuțu. Șezi. Șezi. Uite, șezi. Șede! Uite că s-a pus cu fundul pe scară! Uite. No, ok. No. L-am învățat șezi. Stai că dăm stop. Ok, de trage tot timpul. Îl cheamă Sparky. Hai să fugim, că poate vine. Sparky, haide. Hai la barcă aici. Hai la barcă aici. Barcă. Haide aici. Sparky. Vezi ce drăguțe? Asta e câine de fotografii. Da. Da, e Sparky. Eu sunt Andreea și ea e Maria. Deci, eu sunt Andreea și ea e Maria. Ce le faci? Sparky, da, Sparky, uite cum e, da, Sparky. Deci, stai așa. Sparky. Uite cum mă duc la el. Și când vrei să oprești, trebuie să dai pe egalul ăla. Stai așa. Mai facem doar